Sau un episod de Minecraft Survival Edition, normal. Sunt Luca și vreau să vă arăt ce am mai lucrat off-camera. Uitați, m-am făcut full iron, ceea ce este bine. Mi-am pierdut de multe ori armura, dar sunt aplicații care mă ajută să... inventar, de exemplu, să cautați un magazin play, te ajută foarte mult dacă îți pierzi itemele. Și s-a lansat 0.13.0 Alphabet 2, versiunea asta. Cred că o să vă las, poate reușesc să vă las un link în descriere. Dacă nu, oricum eu l-am luat de pe Mediafire, merge e destul de tare, redstone, uși noi, rabbit. Da, dar nu știu ce am fost spawnat pe casă, pentru că ultima dată n-am fost aici, se mai întâmplă. Bun, o să-mi ia puțin damage. Aia de capul meu. Bun, și vreau să fac o chestie pe care mi-a venit de multă, care vreau să facem de multă vreme. Să omorâm oaia. Noi să omorâm în sfârșit o oaie, să mai lucrăm puțin pe la care. Stai cu minte oaia așa. Ok, arată drăguță casa, doamnelor, să zic, școala. Uitați, și-am mai tras să vă spun un sistem pe care l-am găsit eu. Am făcut și asta. Uitați, am făcut aici scări, iar astea sunt redstone lampe. Trebuie să puneți, să săpați două blocuri în jos, să puneți dirt, iar să puneți o lampă deasupra și așa. Un redstone torch din ăla, știți? De ce mai zic știți? Pentru că cu siguranță știți. Aici ar mai trebui să punem așa. Vreau să arate foarte bine casa. Arată decent casa. Nu știu ce să zic. Și poate intrăm un pic în ea. Avem full iron, avem și sabie de iron. Dar nu am să lucrăm asta de piatră. Nu cred că nu e sabie de iron. Dacă reușesc, vă las link în descriere. Sunt pe dificultate. Hai să dau easy. Uite așa că am puțină mâncare. Nu prea văd glowstone. E pe acolo, dar e riscant să mergem. Și oricum nu am luat-o. Era pe aici, dar aici am jucat un pic multiplayer, dar nu mi-a mers să filmez. Îmi cer scuze. A venit la ce copil, dar... Hai că prietenul meu a venit, dar n-am putut filma. Mi se bloca mereu filmarea. Habar n-am de ce. Și e pe aici glowstone, parcă așa zice el, dar nu cred că e glowstone. A căzut aici în lavă și am săracu. Avea o sabie de piatră ca a mea. Aș vrea să... Cea mai putem e foarte căsuța noastră. Nu știu ce mai trebuie. Dar oricum merge o îmbunătățire. Bun. Chiar nu știu ce am putea să facem. Hai mă, să intru în mină. Doamne, în casă, nu în mină. Bă, în mină m-am gândit la mină. Doamne. Am mai putea să o lărgim puțin, dar nu cred că ar fi o idee strălucită. Am făcut eu un rost lemn. Mă gândeam să punem pressure plate. Sau să schimbăm ușile. Asta facem. Schimbăm ușile. Chiar sunt curios cum arată cu ele. Mai și un unde sau nu? Topor? Nu. Hai să-l facem. Și pe dumnealui. Sunt chiar curios cum va arăta. Dacă va arăta bine. Hai să le punem afară. E invizibilă. Uite-le mă, în sfârșit de aici. Bun, arată bine, așa că o să-l lăsăm așa. Ia, cât de fain e. E fain oricum. Drăguț. Nu-i rău. Și v-aș ruga să trimiteți mapă pe social crafting. Să-mi
cu comentarii numele, eu să de joc, o să facem mod un sub, o serie nouă. Bun. Și cam atât cu acest episod. Dacă vă plăcut, nu uitați să dați un like, și dacă te întrecere să dați un subscribe. Eu am fost Luca.